au transformat Ogunoiște din sat într-o zonă de agrement de toată frumusețea. Este vorba despre locuitorii satului Căplani din raionul Ștefan Vodă, care și-au unit eforturile pentru a deschide porțile raiului, un centru turistic care acum e carte de vizită a satului. Aceștia au explorat potențialul unor izvoare istorice descoperite în anii 1450, care au fost lăsate de izbeliște an la rând. Curățarea zonei a permis amenajarea unui parc de odihnă cu bănci, teren de joacă și două bazine cu apă caldă. Astfel, zona a devenit rapid un loc de întâlnire pentru săteni și un punct de atracție pentru vizitatori străini. Totul s-a început de la Gunoiște și e și prezentat astăzi cum arată și cum arăta 5 ani în urmă. Dezastru. Dezastru era. Am curățit cu ajutorul școlii, elevilor de la școală, din sat care au dorit, au venit și au ajutat. Vara e foarte frumos, e foarte frumos. Vine lumea și se odihnește și din satele de prin prejur. Polănești, Cărăgăsani, Antonești, Palanca, Tudora, Crocmaz, foarte mulți vin și se odihnesc. Demonstrând o utilizare inteligentă a energiei regenerabile, încălzirea bazinelor cu ajutorul a 300 de tuburi solare, care generează energie termică, le-a permis sătenilor nu doar să valorifice mai mult frumusețea naturală din zonă, dar și a pus localitatea pe harta destinațiilor turistice din țara noastră. În acest centru turistic, în primul rând, noi am creat 100 de locuri unde oamenii pot să vină să odihnească. Dar veneau copii și nu aveau unde să odihnească. Și atunci noi am hotărât, am făcut două piscine care se scaldă de copii. Dar apa vine de la izvoare și e rece. Și atunci s-a pus întrebarea, dar cum se face ca să fie caldă? Am implementat prin AIPA un proiect de 270.000 care ne-au permis să instalăm tuburi solare. Apa de la izvoare merge prin tuburi solare, se duce în piscina, prima, în piscina a doua și ea e caldă, e chiar fierbinte și atunci am rezolvat problema. În viitor, autoritățile locale planifică să continue proiectele frumoase pentru a face localitatea și mai atractivă nu doar pentru săteni, dar și pentru turiști. Sătenii vor ca să fie tot timpul lumină și acum este lumină. Întreținerea și noaptea, tineretul vine și noi ne gândim să punem panouri solare ca energia care se cheltuie și la Casa Mieșului Popular și la muzeu, Casa Muzeu și când facem bucate și pentru iluminarea de noapte să fie de la panourile fotovoltaice. Primăria satului Căplani, raionul Ștefan Vodă, a fost desemnată câștigătoare a competiției Moldova Ecoenergetică 2023 la categoria cel mai bun proiect în domeniul energiei termice regenerabile în clădiri publice, colectoare solare, geometrale, aerotermale și biocombustibili.